Realitatea aumentată începe să devină un nou standard tehnologic în marile companii. Pentru unele dintre ele a devenit chiar o abordare comună, fiind integrată și folosită în aplicații de uz zilnic pentru a accelera și simplifica procesele de lucru, dar și pentru a identifica și a reduce erorile într-o mare varietate de operațiuni. Iar asta am făcut și noi la Orange Business Services. Împreună cu partenerul Raja Constanța, cel mai mare operator public regional din România în domeniul alimentării populației cu apă potabilă și al epurării apelor uzate, am testat cu succes soluția Augmented Team, o aplicație de asistență remote care combină realitatea aumentată cu transmisiunea video în timp real pentru a conecta mai multe persoane atunci când este necesară colaborarea lor. În cazul de față, un tehnician din teren, un coordonator dispatcher și un expert tehnic. Atât prin tehnologii de cloud și IoT, cât și prin infrastructura Orange 5G, care asigură o calitate bună a fluxurilor video prin latențe mici și viteze mari, tehnicienii din teren, precum și experții din centrul de comandă și control, vor putea prelua și transmite informații în timp real de pe toate dispozitivele conectate. La Raja folosim cele mai moderne tehnologii de actualitate cu scopul de a eficientiza procesele tehnologice. Studiem cu atenție toate acele tipuri de procese care pot fi îmbunătățite, iar cu ajutorul soluției Augmented Team dezvoltată de Orange Business Services, colaborarea între echipele de pe teren și cele aflate în centrul de comandă și control a fost mult îmbunătățită. Pentru noi este important să intervenim rapid, cu profesionalism, pentru că suntem întinși pe un teritoriu foarte vast, iar experții din centrul de comandă au acces prin intermediul acestei soluții în același timp în mai multe puncte de lucru ale companiei, fapt care generează cu siguranță costuri mult mai scăzute de intervenție. La stația de epurare Eforie Sud, centrul pilot al companiei noastre, aplicăm cele mai moderne tehnologii, astfel încât să eficientizăm procesele tehnologice, dar și ca să obținem economii de energie. Pentru eficientizarea procesului de mentenanță am folosit soluția de la Orange Augmented Team în vederea contactării furnizorului HAC pentru a avea suportul necesar înlocuirii membranei și electrodului de la analizorul de amoniu. Am ajuns la analizor, Laurențiu. Te rog deschideri. Da, l-am deschis. Și lasă-mă să fac un screenshot. Folosind ochelarii Augmented Team, am inițiat un apel către furnizorul HAC, care m-a ghidat pas cu pas în procedura de înlocuire a membranei și electrolitului analizorului de amoniu. Îi pun electrolitul, da? Ok. Cel mai mare beneficiu al soluției Augmented Team este că furnizorul poate vedea în timp real ceea ce văd și eu, dar și eu la rândul meu pot primi indicații video folosind această soluție. Orange Business Services pune la dispoziția partenerilor și clienților interesați mai multe informații, cât și posibilitatea de a testa soluția Augmented Team.